Am murit pe ăsta, ești prost. Cât de handicapat pot să fiu când să mor pe cealaltă. Și prost, nu. Nu, și-am murit în parte ușor. Cum n-ai să mori aici? Dar unde n-ai moarte? Uite aici, uite-o la pixel. Doamne. 17 vezi că e bine. Până mâine îl bat, cred. Adică mâine îl bat maxim. Bă, și de-abia acum am apucat. Adică da, am avut vreo 10.000 de încercări înainte de asta. Am avut vreo 4 luni, dar... Bă, tu știi ce bine e? La 40, cât aveam acum vreo 4 luni, am ajuns la 73 cât în o oră, 2 maxim. Wow!